Cătălina, te iubesc. Mă bucur că te-am cunoscut. Ești viața mea. Giurgiu Florin Dan, de bună voie și nesilit de nimeni, e în căsătorie pe cetățeana Orban Cătălina Elena. Da. Cetățeana Orban Cătălina Elena, de bună voie și nesilită de nimeni, e în căsătorie pe cetățeanul Giurgiu Florin Dan. Da. Este pusă în slujba vieții. Și atunci când ne gândim că din doi tineri vine viață pe pământ, n-avem cum să nu fim cuprinși de emoție. O rugăciune pe care pruncii o învață de la 4-5 anișori, așa când încep ei să priceapă, spune așa: totdeauna lucrul tău să-l începi cu Dumnezeu. Și dăm slavă Bunului Dumnezeu că ați putut să vă începeți drumul vieții, călătoria voastră cu Dumnezeu. Este o mare binecuvântare să poți să vii în casa slavei și să-ți începi viața de familie așa cum este rânduit bărbatului și femeii. Adică întâi de toate să aibă binecuvântarea lui Dumnezeu.